Cafeaua de astăzi vom folosi o aplicație care are integrată inteligența artificială și care ne va ajuta să identificăm plante. Și mai exact, plante de acvariu. Și acum îi facem o poză. Seamănă, da. Asta e planta. Haideți să o și scot. Bună! Bun venit la Cafeaua de Digitalizare. Sunt Claudia Ștefan, profesor de informatică și la Cafeaua de astăzi vom folosi o aplicație care are integrată inteligența artificială și care ne va ajuta să identificăm plante. Și mai exact, plante de acvariu. Am aici mai multe plante pe care le-am cumpărat de la un magazin local de acvaristică, dar căror denumire nu o cunosc și bineînțeles că am nevoie de denumirea lor ca să știu cum să le îngrijesc. Bun, am încercat până acum, vă recunosc, mai multe aplicații, dar toate au dat greș. De data aceasta, împreună cu voi testa o aplicație care, da, are integrată inteligența artificială pentru identificarea plantelor. O găsiți în magazinul de aplicații. Se numește Plant... Bun, mă uitam să văd dacă s-a întrerupt legătura cu telefonul meu, da, este ok până acum. Plant Identifier, AI Plant Care. Și după cum vedeți, este o aplicație deja descărcată de peste 500.000 de ori. Bun. Să vedem ce informații avem despre ea. Da. Ne spune că identifică plantele, dar ne și ajută să avem grijă de ele. Cum? Păi facem poză la plantă. Deci vom avea nevoie de cameră, de acces la camera noastră. Bun. Ne și dă un diagnostic pentru planta noastră, dacă este o plantă sănătoasă sau dacă are nevoie de îngrijiri speciale. Bun. Și avem un AI expert pentru a ne ajuta să îngrijim planta și va fi și un ghid pentru îngrijirea plantei noastre. Va fi o plantă sănătoasă dacă vom asculta de sfaturile inteligenței artificiale. Bun. Păstrează plantele pe care le identificăm, le păstrează, le organizează într-o librărie, aplicație, ok. Să vedem, am văzut asta, ia să vedem. Așa, haideți să instalăm, ok, se vede, instalăm. Bun. Așteptăm puțin. Eu m-am mai uitat la microfon că am tendința să-l sting din greșeală, să-l închid din greșeală. Bun, s-a instalat, o deschidem. Telefonul meu este pe Android. Da, sigur, va funcționa și pe un iPhone. Continuăm. Bun. Aici, dacă vrem un acces total la toate opțiunile aplicației, va trebui să plătim. Nu vrem acces total, vrem decât să ne identifice planta și dacă o identifică, găsim foarte multe informații pe internet. E ok, putem să o îngrijim. Bun, permitem accesul la cameră, avem nevoie de acces la cameră și acum facem o poză. Ok, o să îndrept eu spre mine planta ca să-i pot să-i fac poză. Și acum îi facem o poză. Wow! Foarte rapid. A identificat-o ca fiind Vallisneria americana.
Bun. Să vedem dacă este chiar ea. Avem o imagine, avem o descriere a plantei. Ok. Pare ok. Chiar mă impresionează că o identifica așa de rapid. Ce observ aici în dreapta sus, două pictograme, cred că sunt chiar linkuri către Wikipedia odată, așa, și ne duce către pagina de Wikipedia acestei plante. Haideți să o și traducem, ca să înțelegem cu toții, să fie mai simplu. Bun, deci este o plantă care se mai numește și țelină sălbatică sau țelină de apă. Ia să vedem, proveniența e clar că e din America, după denumirea ei. Nu e nevoie să ne mai uităm la proveniență, sunt informații. Spune aici că e originară din Canada, Statele Unite, Mexic, Guatemala, Cuba, Republica Dominicană, etc., Venezuela, habitat și importanță. Bineînțeles că Wikipedia ne dă toate informațiile necesare, dar am mai observat ceva, că mai are încă un link aici, stați să vedem dacă așa, vedeți și voi acum. Mai am încă un link aici către Google. Ia să vedem. Și, într-adevăr, și Google ne spune... Ok. Google e un motor de căutare, nu poate să ne spună, dar ne afișează link-uri către diverse pagini legate de această informație, adică de planta noastră. Bun. Chiar seamănă, nu? Bun, chiar seamănă. Ia să vedem. Zice că e o plantă de fundal. Ia dacă mă duc aici. Nu mi-o afișează. Să mergem pe imagini. Ok. Wikipedia. Mai seamănă, da. Asta e planta. Bun. Nu mai că seamănă, e chiar planta. Haideți să o și scot. Am scos-o de mai multe ori, așa că îmi și pare rău de ea. Cred că nu o să mai rămân cu nimic din ea când o să o plantez. Dar trebuie să o scoatem ca să o vedem. Așa, stați, încă am traumatizat-o. Ia să vedem noi. Ok. M-am pregătit eu puțin pe aici. Bun. Și acum, haideți să vedem. Ia uitați-vă în imagine cum arată și aceasta este planta. Sunt chiar impresionată, să știți, și cred că și voi sunteți impresionați. De ce? Pentru că eu am făcut poză prin acest recipient. Deci, practic, n-am scos planta atunci când i-am făcut poză și totuși aplicația a fost capabilă să o identifice. Super fain. Bun, asta este planta noastră. Am aici un mic pahar ca să o pun, mi-am pregătit. Ok. Și eu vă mulțumesc că ați fost alături de mine astăzi la Cafeaua de Digitalizare și am mai discutat despre o aplicație. Sper să fiți alături de mine și la următoarea Cafea de Digitalizare, să descoperim și alte aplicații interesante. Ne vedem la următoarea Cafea de Digitalizare cu alte aplicații interesante, poate aplicații care au integrată inteligența artificială așa cum v-am obișnuit, și până atunci să aveți grijă de voi și să aveți zile minunate și senine.